Stai așa. Ai știu, mă, frate, stai așa. Păi și Suedgo unde e aici? Ce ai de 20, stai așa. Na, ai cu AVP-ul ăsta nu cred că să ai, frate. Zero. Da, pula aia, G25. L-a luat. Ăla e. E admin, mă, ăsta? Dă-i bani. Dă-i bani. Îi dau bani? Păi ce e, mai, că l-a scos pe el? Stai așa să filmezi el. G25. A, l-a scos. Îi dau bani, mă? Bif pe el. Ești a doua poză, ce cu dânsa? Hă? Ei, Glen. A doua poză, ce cu dânsa? Cu toți morții, mă. Ce facem, măi, dăm Mm. bani?